Salutare, salutare, dragi fecioare, și bine ați sosit pe canalul Intuitive Life. Hai să vedem cum va fi luna mai pentru voi, 1-31 mai pentru fecioare, da? Ce aduce această lună pentru voi și cum vă veți simți în această lună? Vorbim de dragoste, vorbim de plan material, cât și energetic. De ce vorbim mai mult de planul energetic? Deoarece, indiferent ce am realizat pe acest pământ, da? Fără o stare de bine, fără o sănătate bună, fără o energie destul de ridicată, nu ne vom bucura de realizările noastre. Da? De aceea e bine mereu să verificăm nivelul de energie. Exact cum verificăm bateria la mașină sau bateriile în general, da? În momentul în care vedem că energia a scăzut, da, nu mai primește comandă. Și atunci ce facem? Începem să ne odihnim, începem să avem un stil de viață sănătos, să trecem chiar și la recuperare, dacă este cazul și nevoie, să punem mai mult preț pe noi și să nu ne mai identificăm cu eforturile noastre, cum ar fi munca noastră, bunurile noastre, da? Banii și așa mai departe, prietenii, da? Bun. Hai să vedem. Pentru fecioare, luna mai, 1-31 mai, și vorbim despre situația voastră, da? Blocajul sau obstacolul. Ce vă blochează pe voi? Sfatul tarotului, cum să rezolvați problema, și starea de energie. Păi aici avem, mai ales că fecioarele sunt asistentele șefe, da? Sunt asistentele șefe, adică fecioara patronează sistemul medical și atunci vorbim de stea, vorbim de speranța de vindecare. După cum vedeți, dumneavoastră acum vă rugați la univers, la cer, la divinitate, da? La o putere să vă ajute. Să vă ajute să scăpați, probabil, de o situație grea prin care treceți. Sperați să vă găsiți, dacă e tratamentul, să funcționeze, să vă faceți bine, aveți o legătură puternică cu divinitatea, cu Dumnezeu. Ce bine țineți de acest fir, primiți informații și mesaje care aduc lumină și speranța de vindecare. Dar ce face speranța? Fiindcă speranța nu prea rezolvă lucrurile. Doar ne mai duce, cum s-ar spune, cu preșul încă un pic. Adică ne mai ține un pic nivelul, da, de optimism ridicat. Să mai sperăm un pic până rezolvăm, probabil, problema, până găsim o soluție, până găsim șansa, da? Dacă vorbim de dragoste, păi ce face speranța? Ne spune că mulți dintre voi se roagă să-și găsească alesul, aleasa. Aceste lucruri se vor întâmpla probabil la distanță, deoarece avem aici și zodia Vărsător. Mulți dintre voi primesc informații de la prieteni legat de relații de viitor în care ne-am pus baza. Poate găsiți informații
sau comunicați cu prietenii pe grupurile sociale, unde aflați probabil de tot felul de tratamente care ar putea să vă ajute și pe care le vreți să le puneți în aplicare. Dacă vorbim de dragoste, v-am spus, sperați să vă găsiți iubirea vieții și vă puneți speranța în univers și în destin, să vă călăuzească dacă e până acolo, să vă găsiți, cum s-ar spune, perechea, soarele, steaua norocoasă. Poate să fie un vărsător sau o zodie de aer. De ce nu? Poate să-l întâlniți pe grupurile sociale, da? Facebook, TikTok. Poate să fie printre prietenii voștri cu care vă faceți planuri și cu care doriți să vă aliați pentru un viitor. Cam despre asta este vorba. Când vorbim de sănătate, păi Steaua ne vorbește de intestinul subțire. Ia uitați firul ăsta cât e de subțire. Un firicel așa, știi, care coboară și urcă. Intestinul subțire. Da, ne vorbește despre intestinul subțire și despre absorpția nutrienților. Ne mai vorbește despre puritate, inocență, curățenie, dorință împlinită. Mai poate să fie vorba și despre un berbec și un leu. De ce nu? De puterea credinței. De nevoia de a ne orienta în viitor, da? Avem nevoie, căutăm orientare în viitor, căutăm, da? O informație, fiindcă vărsătorul ține de informație, de inovație, de tehnologie, de comunicare, comunicare în astral, comunicare cu divinitatea, comunicare la distanță, prin intermediul undelor, comunicare să fie. Bun, și să vedem situația dumneavoastră. Și avem lumea. Exact cum am spus, comunicăm la distanță în jurul lumii, da? Și asta înseamnă internet, Google, da? Și tot felul de motoare de căutare. Contact cu lumea, da? Contact la distanță cu lumea. Asta e situația în care vă aflați. Aici aveți propriul dumneavoastră univers. Ceva se întâmplă ciclic în viața dumneavoastră. Ciclic. Avem șarpele Uroboros care își înghite coada și care ne anunță despre un nou ciclu, o nouă perioadă de reînnoire, revitalizare. Poate aici mulți dintre voi poate aveți probleme cu pielea, microbiomul, imunitatea și contactul cu lumea, da? Poate v-ați izolat de alte sfere
și trăiți acum într-un sistem propriu, creat de voi și în care vă simțiți foarte, foarte ok. Ideal ar fi să consumați, dacă e fructe și legume sau alimente foarte colorate. Să umblați chiar desculți pe iarbă pentru a vă reconecta, dacă e, cu natura, pentru a vă descărca de energia negativă și de a vă echilibra. De a sta cât mai mult în aer liber și în natură, de a vă bucura de viață, de spațiul dumneavoastră, aici poate mulți dintre voi aveți probleme cu fluxul sanguin sau cu nivelul de oxigen sau tensiunea arterială. Ce ne mai spune lumea în cazul în care sunteți într-o relație, da, care ne spune că această relație pentru voi este ideală, da? Această relație pentru voi este ideală, e lumea voastră, este ceea ce v-ați dorit și cu care vreți, dacă e, să încheiați probabil un ciclu și să treceți la o etapă mult mai serioasă. Fiindcă lumea ne vorbește de un final fericit, de împlinire, de expansiune. Expansiune la nivel profesional. Ne simțim împliniți și fericiți în privința carierei sau statutului sau ambițiilor noastre care ni s-au îndeplinit, adică ni s-au îndeplinit niște visuri, niște ambiții, da? Și acum am ajuns în acest punct de cotitură în care trebuie să mai încheiem încă un ciclu, să mai încheiem cu încă o etapă. Ne creăm propria noastră lume. Pentru mulți dintre voi care vor să încheie cu o relație, constată că nu au de ce să sufere, deoarece mulți au mers până într-un punct împreună, au fost în această relație pentru a învăța ceva, fiindcă vorbim și de Saturn, de marele profesor, de a învăța să relaționăm, avem aici un 2, da? După acest ciclu sau după această etapă de relaționare în care noi ne-am convins că ori nu este pentru noi acest lucru, ori nu am reușit, da, să ne integrăm, ne dorim, dacă e, să revenim la unul, să revenim la noi, la lumea noastră în care ne simțim împliniți și fericiți singuri, în versul, metaversul, universul nostru. Bun. Hai să vedem ce vă blochează. O durere. Obstacolul peste care nu puteți să treceți dumneavoastră este o trădare. Da. Vorbim de o trădare. O trădare care v-a rupt inima. Care v-a creat foarte multă durere. O durere psihologică. Fiindcă
3 de spade vine cu o eliberare prin durere, iar cele mai multe adevăruri, cele mai profunde adevăruri vin cu o durere la pachet. Atunci putem să eliberăm cele mai profunde, da? Trăirile ale noastre. Avem, vorbim de o trădare, vorbim de un trio, dar când vorbim de trio nu vorbim neapărat de relații de dragoste, relații sexuale, cu toate că și acelea sunt incluse, dar vorbim de multe ori de o a treia persoană sau o situație care intră între două persoane, da? Și care ce face? Îi destabilizează, îi pune la grea încercare, în așa fel încât acea relație se distruge sau se rupe. Unul dintre ei nu știe cum să se împartă pentru a fi pe placul tuturor. Și atunci ce se întâmplă? Inima se face bucăți. Când vorbim de 3 de spade în sănătate, vorbim de plămâni, sistemul nervos, da? Când vorbim de sistem nervos, aici s-ar putea să fie afectată coloana vertebrală, care este foarte strâmbă și nervii care pornesc din coloană să afecteze anumite organe. Poate să afecteze inima, rinichii, corzile vocale, da? Plămânii, să aveți probleme cu nevralgiile, cu durerile de brațe sau să vă amorțească brațele. Ia uitați, acum văd și eu. Această doamnă urlă de durere, da, o durere profundă, o doare inima, simte că inima îi se rupe în 3, în 4 și este prinsă aici la brâu cu o centură roșie, ceea ce ne spune că aici simte o durere profundă, o inflamație, culoarea roșie, o inflamație, o durere care o ține ca într-o menghină. Simte cum coloana vertebrală este pusă la grea încercare. Stă aplecat aproape pe inimă sau se sprijină pe inimă. Deci o durere profundă. Vin aceste adevăruri. Vin prin niște mesaje. Mesaje destul de sumbre, dureroase, care provoacă traumă, durere psihică, mentală, fiindcă se pare că pe foarte mulți dintre voi, dacă aveți astfel de probleme, aceste probleme vin odată cu lăsarea serii. Provoacă anxietate, stres mental, neputință, nevoia de a urla de durere. Poate
Comunicați cu frații, cu surorile, prin intermediul internetului. Trimiteți mesaje, primiți mesaje. Poate aveți de-a face cu un geamăn. Poate trebuie să faceți drumuri scurte. Ne suntem îngrijorați sau sunteți îngrijorați din cauza sănătății unei persoane din familie pentru care suferiți cumplit. Și pentru care vă îngrijorați profund. Ce să faceți, fiindcă boala vine din minte de multe ori, coboară din cauza stresului, gândurilor, da? Coboară în trup și se transformă în boală. Ce trebuie să faceți? Să liniștiți dacă e sistemul nervos, să-l calmați, să beți cât un ceai de lavandă, să luați, dacă aveți posibilitate, extravaleriană, produse naturiste care să vă mai liniștească un pic anxietatea. Simțiți această problemă, da? Ca pe un obstacol, ca pe ceva peste care nu puteți să treceți. Această trădare de care trebuie să vă eliberați. O trădare. O trădare care considerați că a dărâmat lumea voastră. Ce ați mai putea să faceți? Să ieșiți în aer liber. Să faceți exerciții de respirație, să respirați profund. Fiindcă mulți dintre voi poate aveți probleme, cum v-am spus, cu plămânii, aveți bronșită sau probleme de anxietate, faceți panică. Iar exercițiile de respirație ar putea să vă ajute. Ce ne sfătuiește tarotul? Da, să ne eliberăm de orice greutate, să spunem un adevăr, să spunem ceva care ne-a împovărat inima și sufletul și am dus mult timp acea greutate pe sufletul nostru, da? Ca să ne eliberăm conștiința și sufletul, să iertăm, să ne curățăm pentru a putea deveni mai ușori, pentru a ne putea vindeca. Vorbim de judecată. Când apare judecata, ne spune că a venit apelul final, da? E acea trâmbiță pe care trebuie să... adică ni se desfundă urechile și începem să auzim ceea ce n-am auzit până acum. Poate ni s-a vorbit, poate ni s-a țipat în ureche și nu am auzit, fiindcă nu era momentul. Acum a venit momentul, da? A venit momentul să auzim unele lucruri, că trebuie să ne eliberăm de niște poveri, de niște greutăți. Și cum facem asta? Prin iertare. Trebuie să iertăm, da? Niște greșeli pe care le-au făcut anumite persoane față de noi sau noi față de anumite persoane, să lăsăm în urmă, să lăsăm trecutul pentru a ne putea vindeca, de a deveni mai ușori,
dar da posibilitate vindecării. Ținând un bagaj greu și murdar în sufletul nostru, nu vom putea da curs vindecării. Nu avem cum să ne vindecăm. Trebuie să ne vindecăm conștiința întâi, să ne curățăm conștiința și să ne vindecăm. Pe urmă, se va vindeca și sufletul. Simțim că suntem chemați, da? Suntem pe ultima 100 de metri pentru aduce ceva la împlinire, fiindcă aici cerem ajutorul Universului, cerem ajutor Universului, cerem ajutor lui Dumnezeu să ne ajute să ne vindecăm de o problemă medicală și atunci Dumnezeu ne aude și vine în ajutorul nostru. Și o face pentru că vă iubește, nu pentru că are ceva de demonstrat. O face pentru că are planuri mărețe legate de dumneavoastră. Vă eliberează de o povară. O povară pe care poate mulți dintre voi au dus-o mult timp. Vorbim de un scorpion, de o zodie de apă, iar când vorbim de apă, vorbim de emoționalitate, de intuiție, de curățare, de un flux care ne ajută pe noi, poate să fie, da, și de o curățare a limfei, care ne ajută să fim mai ușori, poate, de ce nu, să țineți și un regim, dacă vorbim de fecioară, vorbim de rutina de sănătate, da? Și dacă ați ținut o rutină, un regim, poate antiinflamator, pentru că avem aici mult verde, care să vă ajute dacă e să vă curățați limfa. Odată ce limfa este curățată și detoxifierea făcută, o să vedeți cât de ușor vă simțiți, iar vindecarea va veni mai rapid. Venele dumneavoastră, da, dacă aveți probleme cu varicele, turul și returul venos care transportă oxigenul către creier, circulația periferică trebuie îmbunătățită. Ce vă spune? Că trebuie să faceți o rutină de viață, să aveți grijă de starea dumneavoastră de sănătate. De cât munciți, cât vă relaxați, cât vă odihniți. Dacă țineți un regim 20 de zile, da, veți vedea câte beneficii va avea corpul vostru. În ziua 21 vă veți simți ca nou, nu veți simți un alt om. Dacă vorbim de iubire, judecata e apelul final, da? Poate în relația voastră ați avut discuții an de an, lună de lună, poate pe aceleași teme.
N-ați putut să rezolvați problema. Ați vorbit ca la pereți, cum s-ar spune. Nu v-a auzit nimeni. Nu a făcut decât să vă umple de frustrare, de durere, de revoltă. Ați dorit în nenumărate rânduri să încheiați cu această relație și să o luați de la capăt singur, singură. Nu a fost posibil, dar acum starea de sănătate vă impune așa ceva. Să lăsați în spate orice durere, orice problemă legată de partea amoroasă și să vă preocupați de dumneavoastră. Vi se dă o șansă de a vă repara, de a vă curăța, de a vă vindeca. Și de a lăsa și de a încheia, da, cu acest ciclu definitiv. Cam asta este situația voastră. În această lună. Aici mai avem o mișcare, da? Sau reacția, da, la anumiți stimuli. Dacă vă deranjează ceva, nu știu, aici cum este legată această domnișoară la brâu, are probleme, da? O doare coloana, o dor oasele, o doare ceva, dar atât de puternic încât simte că îi se rupe inima, cum s-ar spune. Este necesar, dacă e, să aveți grijă ce consumați, ce mișcări faceți, fiindcă s-ar părea că organismul dumneavoastră este foarte sensibil la anumiți stimuli. Necesită o medicație, dacă e, sau un regim alimentar care să elibereze, să vă elibereze de această capcană, de această cursă în care vă simțiți prinși. Ceea ce înseamnă că există inflamație, inflamație puternică. Și ce ar putea să vă ajute? O alimentație antiinflamatoare, da? Mișcare, curățarea limfei, cum am spus, hidratare și regenerare, fiindcă vorbim de casa 8-a, vorbim de Pluto, care ne vorbește de transformare, transformarea unei situații, de încheiere, poate, pentru mulți, a unei relații, a unei probleme de sănătate, a unor situații repetitive, a unor speranțe și căutarea unor soluții de vindecare. Aici lucrurile se pare că au ajuns la capăt. Căutările dumneavoastră au luat sfârșit.
și veți trece la acțiune, la a renaște din cenușă, precum pasărea Phoenix. Doamne ajută! Se încheie luna cu bine pentru dumneavoastră. Să aveți grijă la rutina dumneavoastră de viață. Să încercați să iertați toate trădările din viața dumneavoastră, să le întoarceți spatele, să le lăsați deoparte, să vă curățați de aceste dureri, de aceste traume, frustrări, neputințe care v-au afectat sănătatea, v-au încărcat psihic, v-ați simțit prinși ca într-o cursă. O cursă din care acum simțiți nevoia să vă eliberați. Și o să o faceți. Doamne ajută să ne auzim cu bine, sănătoși și să vă fie de folos. La revedere! Multă sănătate!